Pentru a fi primit în ordin există niște etape foarte clare care vizează în primul rând voința omului de a fi alături de ordin. Ordinul nu face campanii de recrutare, ordinul nu caută membri, ci dimpotrivă ordinul este căutat de către cei care doresc să fie în el. Astfel că omul care își dorește o anumită, să spunem, stabilitate în aceste veacuri în care nimic nu mai este cum trebuie, când albul nu mai este alb, când negru nu mai este negru, când se răstoarnă valorile, el își caută oaze unde să găsească valorile cu adevărat creștine, cu adevărat umane, cu adevărat verticale și în clipa aceea ne găsește. Când ne-a găsit, începe procesul de voință prin care trimite un CV, pentru că e normal să știm pe cine luăm în familie, și imediat după aceea este sunat de către un membru al comisiei de admisie care are o întâlnire cu acesta pentru a se vedea exact dorința și ceea ce își dorește acest tânăr sau adult de la ordine. După aceasta se face raportul prin care se comunică Marelui Consiliu și Mare Maestru dorința aceluia de a participa la viața ordinului și din momentul acceptării începe procesul de pregătire. Alături de pregătirea spirituală, fizică, dar și materială pentru a putea ajuta foarte mult acțiunile caritabile ale ordinului, toate acestea sunt absolut necesare pentru pregătirea postulantului. Din momentul acceptării se fixează data ceremoniei și înainte de ceremonie există o pregătire prin care nașul, cel care are grijă de postulant, de cel ce vine spre inițiere, îi prezintă mai multe lucruri despre istoria ordinului, despre ceea ce înseamnă Ordinul Teuton al României. Urmează momentul inițierii și din clipa aceea devine membru al Ordinului Teuton al României.